astăzi. Sunt singură. Ce tare. Astăzi facem un videoclip de Stambles. Tutorica să nu ia ceva. Zero. Punct. Caută. O cizghia. Ce-i Stăm aici. S-a dus? Da? Asta video. Nu, asta video. Dă-le trebuie să scriu repede. Bă. Trebuie să facem cu doi, bă, frate. Asta mă exagerat. Nu pot să-mi fac ditul. Nu-i bun, o să jucăm duelurile membeți aici. Dar nu mai intră nimeni. Ok. Hai dacă să fac update-ul. Da. Nu pot să fac update-ul. Update-ul poate chiar câteva săptămâni, luni. Luni, poate chiar zile, nu se știe. E foca. What the foca? Încercăm vreau să... Cam laulai. Nu știu, nu... Código de sala. Și pe Asia. Chocolate.
Poți să arăt. Te fac sport. Dar te mă mici. Ne băga la... De ce am ping mare? Dacă nu aveam pingul ăla... Stați așa. Nu, apparent. Nimeni. Stați, bă, să-mi ping mic. Că așa n-am ping. Așa am ping mare și nu pot să fac nimic. Dacă voi tot vreți. Fac nu vezi nimic. Că am fost ăla care am vrut să vă arăt că pot. Nu. E bine. Acum, hai că acum e acum. Viața unui om. Hai ce gândine. Din viața. Hai să vă spun niște lucruri din viața mea. Hai să vă spun. Nici de văd. Toată viața mea. YouTube. Stumble guys. Alte jocuri. Asta fac eu. Toate ziua. Video și YouTube. Eu nu chiar toată ziua la Stumble guys mă joc toată ziua. Că nu mai am chef fac video. Nu fac neapărat. Mereu gagicare. Și gagicuțele. Gagicare. Și gagicare. Am făcut acolo gagicuțele. Gagicar și gagicare. That's when I know that was nothing bad. Right there, that's annoying sort shit. That's when we knew. That shit, bro. Stați-l un puțin, bă. Când e șapte. Nu are unul. Stați că m-am murit. Nu mai gândează. Vreau să iau eu un... Da cu el Peru, ăsta-i dracu. Atunci că nu știu, ăsta-i dracu. Deci dacă mai dă o dată pun asta, eu l-omor. Deci dacă mai dă asta o dată, bă, deci asta. Asta e incredibil, că ăsta chiar vrea să dea, să fie dat afară din meci. Cred că. Acolo au avut noroc, o bară pe că vreți că nu știți. Sunt doi proști. Da, ce bine. Am zis că l-am eliminat. Pentru că l-am eliminat, dar nu e mai băgat să l-am eliminat. Că de ce l-am eliminat? Pentru că trebuia să mă aducă. Și eu mă aduc. Să lași de mine. Știi că mai bine ai făcut de mine. Am întâlnit, nu vreau. Dar să fiu la și de el. Să fiu la și de el.
Cracica. Jucăm aici alături de... Ce să facem? Ce să facem? Asta e. Poliția. Deci ești prost, bă. Fă-tu foaia pe stomac. Că de când am vorbit de mult. Eram concentrat. Când nu o să vorbesc, când am mult concentrat, ca să știți. Deci o să vorbesc cu voi când se alege harta, ok? Nu uit că mă doare cu ducă, mă rău. Să nu vă învizați de mine, da? Eu nu o să vorbesc cu voi. Nu cu o vorbare. Bine, îți vorbăresc dacă nu vorba de o poveste sau ceva. În rest, eu nu prea vorbesc. Deci, v-am spus, am în gură mai mult concentrat și nu. Ești prost? Cum să te duci pe acolo? Nu?
ești. Îmi dă singur. Piciorul merge. Efortul de dansat nu merge. Inima merge. Nu merge. Cred că merge inima, nu știu. Că cad pe acolo. Habar n-am ce se întâmplă acolo, dar habar n-am. Avem gâtăși. Oh, ce? La cui să nu te-am. Bro. Vedeți că deodată dau așa un pumn normal și bag într-un laser așa din prima, fără nicio jeb. Fără niciun... Eu nu o să mai dau emote să-i omor pentru că vreau să ajungem la o wave mare, bro.
Petre, bă. Bă, frate, doar la mâini. Nu văd cum încă ne face asta. Nu văd ce dai pe N-am vorbit aproape tot video. Deci tot video l-am vorbit cu oameni buni. V-am lăsat și eu așa, nu nimic, o să-l postez. Ce scuze că n-am vorbit aproape deloc, dar nu. Asta e. Măcar v-ați auzit și voi. Mai ales când sunt singur, dar nu sunt singur, alături de voi. Nu trebuie să mă uit pe video dacă m-ai vorbit. De când v-am spus voi. Deci dacă eu n-am vorbit absolut deloc, eu mor pentru că tot video e explicat. Dar nu contează, v-am spus prin greșeli, nu v-am spus, doar că cred că toată lumea știe că prin greșeli învățăm. Nu există om să nu fie auzit că prin greșeli învățăm.
piciorul merge. Piciorul meu. Dați-i zic ce să fac așa. Bă, da, ești prost, bă, vreau să fac, ești prost. Bă, dar să-ți prost, bă. Bă, dar ești... Du-te-mi! Vamos, les voy a meter. Da, asta cântam eu. Scuteciu. Denis e tot la mine, doar că eu vreau să joc, doar că el nu e în cameră cu mine. E în altă parte. Tot ăsta l-am luat. Ce tare. Deci simte rău. A, da. Mergem mod de lansat și nu. Turchi. Wow, ce noroc. Ce noroc am. Mici, government's friend.
ușor în an. Deci era să mor dacă eu încă stăteam. Dacă era... Nu se poate, mă. Da, bă. Ro. Bine, sunt multe. Some was land, some was nothing for to bend, some was land, gândică, nu acum. Ești cel mai pro, nu?
Vorbit. Nu ești pro. Nu, că intrăm și facem sprung din prima. Revenim cu jocul. Revenim cu super sprung. Dacă aici n-am făcut bine. Deci revenim cu alte sprung. Așa, nu punem comandă. Bă, da pixel! Deci, oameni buni, cam acesta a fost episodul. Deci, pa, pa, găgicările mele, la vedere!